episod de gaming, dar înainte să încep, analizat lumea să te bag cu soce, dar înainte să încep, trebuie să mă mulțumesc pentru cei 10 abonați și vreau să spun că o să apară cât de curând, în câteva zile, mâine, pe mine, nu știu, un unboxing cu Aquas Claptor și o cutie de Sinubakugani roșie, care are Dragonite. Păi, hai să trecem direct la gaming, cred. Hai să vedem ce avem aici. Avem un free box pe shop. Avem pe el Brown, multe skin-uri. Și avem și noi un free box, o cutie micuță. Întâi o să fac 2-3 meciuri. N-am mai jucat Brawl Stars de foarte mult timp. Pentru că m-am axat pe jocuri pe care, din păcate, nu le pot filma. Hai să ducem la un showdown, băgăm un solo. Care vreau să mai joc niște Brawl Stars. Hai să vedem. Merge fluent. Normal că merge fluent jocul. Bum. Primul kill al acestui episod. Și dacă voi sunteți foarte mari Bakugan, puteți să intrați în grupul. O să mor, am murit. Puteți să intrați în grupul meu de Discord, bine, nu este al meu, în care fac eu parte de Discord despre Bakugan. O să vă pun linkul în descriere. Trebuie să câștigăm un meci neapărat. Nu prea să facem mai nimic cu asta. Eu zic să mergem la un duo. Ca poate să fie treaba mai bună la duo, cred. Pentru că am un caracter cât de cât tank. E ca un tank. Asta în echipa mea nu s-a trezit. Nu pot să cred! Nu pot să cred că tipul ăsta a murit și eu n-am avut timp să-l bat. Da, dar joacă slăbuț băiatul. Bravo. What the fuck? A murit și el. Ok. Showdown, cred. Ce-a fost meciul ăsta, băieți? LOL. Tipul ăla... Aoleo, ce pro joacă tipul ăsta. Bine, nici eu nu zic că-s mare și bun jucător, dar când e vorba de gaming, de planurile făcute în gaming, eu sunt. Noroc că m-a dat cu nubii. Cred că la câte trofee am eu, cât am 3050 de 3500 de trofee. Aproape 3500 de trofee. Cred că acum toată lumea are. Dacă vrei să joci cu persoane bune, trebuie să joci cu multe trofee. Vreau să văd dacă sunt prieteni online. Hai să mergem și la un haste. Dar o să îl luăm pe... Vreau să la pe El Primo, că e foarte bun pe haste, dar vreau să fac rank pe Rico. O să dau pe Rosa. Pentru că la haste merg foarte bine. Tankurile și persoanele. Uite, noi avem pe Jess pentru că ea este specială. Noul caracter care nu e chiar așa de nou. Mă cheamă Sandy? Nu e Sandy. Mamă, n-am jucat jocul ăsta de mult timp, se vede. No. Duceți-vă tank, duceți-vă pe ei. Nu pot să fac nimic, am murit.
Le-am scăzut și noi ceva. 69, nice. Haide. Hai, mă. M-am dus tank. Ce face tipul ăla care joacă cu bull? Ori și-a luat bull... l-au făcut pe bull mai slab. Ori tipul ăla joacă foarte slab. Ceea ce o să cred că l-au făcut pe bull mai slab. Pentru că... Dar și pe Ross au făcut-o mai slab, din câte se pare. Tipul ăia încă se bat cu bull. Și noi le-am terminat tot meciul. Ei încă se băteau cu bull, ce amuzant. Scuzați-mă. M-a sunat un prieten. Păi... Ia să vedem. Ok, avem 3 chesturi. Hai să deschidem 2 chesturi. Și mai avem aici ultimul. Doar să ne dau un ceva mai bun. Nu ne-a dat ce am vrut. Ah, scuzați-mă. Nu mi-a dat chiar ce am vrut, dar mi-a dat. Păi, eu am fost Baku Soldier. Asta a fost un episod de gaming și despre la o parte. Pa, pa! Ce pot să vă zic? Pa, pa!